Surpriză la raliul Harghitei. Titi Aur a hotărât să ia parte la întrecere, deși n-a mai concurat de 3 ani. Campion național în 8 rânduri, Titi Aur se bucură la fel de tare de senzațiile trăite la volan, chiar și la 50 de ani. La vârsta asta se mai poate pune problema de emoții? Cu siguranță, da. Dacă n-ai emoții, atunci nu e bine, înseamnă că ceva nu e bine. De fiecare dată, la orice fel de concurs, mai mare, mai mic, am emoții. George Baltă a gustat și el din adrenalina unei curse de raliu. Postul rugbist, rămas paralizat în 2006 de la piept în jos în urma unui meci, a fost copilotul lui Marco Tempestini la raliul Harghitei. Super tare, ce să zic, acum 2 săptămâni sărit cu parașuta, dar mi se pare mult peste. Chiar dacă a fost o cursă scurtă, sunt niște senzații care nu pot fi explicate. Super senzații. Traseul foarte rapid le-a dat deja de furcă piloților. Florinel Tincescu, unul dintre reprezentanții României în campionatul european al juniorilor, și-a șifonat serios mașina, dar a scăpat teafăr.